Vreau să încep călătoria de aici, din faimoasa grădină de sculpturi Canterlot. Cea de acolo reprezintă prietenia. Gata, micii mei ponei, aceasta reprezintă victoria. Ce grozav ar fi să ai asta ca și cutie, Mark! Grozav! Dacă ai fi de fapt câștigantă la ceva... Ăla nu-i cuvânt! Ce ești tu, dicționar? Fetelor, asta e o statuie cu adevărat interesantă. Ce observați la ea? Are gheare de vultur. Și lăbuță de urs! Și coadă de șarpe! Această creatură se numește Draconecvus. Are cap de ponei și trup făcut din tot felul de lucruri. Ce credeți că reprezintă? Confuzia. Răul! Haosul! Nu e haos, nătăfleațo! Nu mai spune cuvinte pe care nu le înțeleg și e vorba de haos! Ba nu! Amândouă vă înșelați. De fapt, într-un fel, amândouă aveți dreptate. Statuia asta reprezintă discordia, ceea ce înseamnă lipsă de armonie între ponei. De fapt, amândouă ați dat dovadă de discordie atât de bine încât o să-mi scrieți un eseu în care o să o explicați. Și acum să mergem! Nu vreau să vă mai certați! E confuzia. Răul! Haosul! Mici ponei, mici ponei, mici ponei, ce e prietenia n-am știut. Mici ponei, până când pe voi v-am cunoscut. Aventuri și voie bună Și o inimă mare cu toți împreună. Să fii bun, ce ușor poate fi. Cu un strop de magie sigur vei reuși. Mici ponei, prietenie îți oferă dacă vrei. Micul meu ponei, prietenia e magică. Întoarcerea armoniei, partea 1. Întoarce-te! Te-am prins! Ce e asta? Vată pe băț? Stai puțin! Nu ar trebui să plouă până mâine! Nu pot să... Ai făcut-o! Hei! Nu ți-am spus să pleci nicăieri! Rainbow Dash, ce e cu ploaia asta? Cu laptele cu ciocolată, cu ploaia de ciocolată. E o vreme ciudată peste toată Equestria. În Cloudsdale plouă torențial cu cola. Dar nu-ți face griji, nu te părăsesc până nu se rezolvă situația. De ce ai vrea să oprești asta? Am auzit despre problemele tale și am venit să văd dacă pot să te ajut, fără să mă ud sau să mă murdăresc sau să ies de sub umbrelă. Fluttershy, fă ceva! Nu, Angel, chiar n-ar trebui. Nu e posibil. Cred că am vedenii. Nu vă faceți griji, am învățat o vrajă nouă care va rezolva totul. Vraja mea a dat greș. Ce ne facem? Ne dăm bătuți? Spike, Twilight va născoci ceva. E timpul pentru planul B. Rainbow, poți să strângi nori într-un colț al cerului? Applejack, vreau să aduci toți ai cei nori de furtună pe pământ. Hei! Ce s-a întâmplat? O, Doamne! Sper să nu vadă nimeni norii ăștia delicioși umpluți cu ciocolată. Nu aș vrea să-i împart. Nici eu, surioară? Hei! Și când ați terminat cu aia, puteți servi niște popcorn la desert.
Vezi, Spike, niciodată nu trebuie să renunți. Nu e nimic ce nu putem învinge dacă suntem unite. Haideți, fetelor! Prințesa Celestia vrea să fim în Canterlot cât mai repede. Prințesa Celestia, am venit cât de repede am putut. Mulțumesc, Twilight! Mulțumesc tuturor! E vorba de vreme și de comportamentul ciudat al poneilor. Ce se întâmplă acolo? De ce nu-mi funcționează puterile? Urmați-mă! V-am chemat aici pentru un lucru extrem de important. Se pare că un vechi dușman de-al meu, cineva pe care credeam că l-am învins cu mult timp în urmă, s-a întors. Numele său e Discordia. Discordia e spiritul viclean al dizarmoniei. Înainte ca sora mea și cu mine să-l înfruntăm, peste Ecvestria domnea întunericul și nefericirea. Luna și cu mine am văzut ce viață îngrozitoare aveau poneii, pegașii și unicornii deopotrivă, așa că după ce am descoperit elementele armoniei, ne-am unit puterile și ne-am ridicat împotriva lui, transformându-l în piatră. Bravo, prințesă! Speram ca vraja noastră să-l țină închis pentru totdeauna, dar pentru că Luna și cu mine nu mai suntem legate de elemente, vraja s-a rupt. Nu mai sunteți legate? Acesta e turnul Canterlot, unde sunt ținute elementele pe care voi le-ați recuperat. Vreau să mânuiți elementele armoniei încă o dată și să o opriți pe Discordia înainte să arunce Ecvestria în haos pentru totdeauna. Dar de ce noi? De ce nu? Hei, privește, suntem faimoase! Voi ați arătat potențialul elementelor, valorificând magia prieteniei voastre pentru a învinge un dușman de temut. Cu toate că Luna și cu mine am mânuit odată elementele, voi controlați acum puterea. Voi sunteți cele care trebuie să o învingă pe Discordia. Prințesă Celestia, te poți baza pe... Stai o clipă! Haosul etern vine cu ploaia de ciocolată, fetelor! Ploaie de ciocolată! Nu, asculta, prințesă, am fi onorate să folosim elementele naturii încă o dată. Wow! Voi păstrați elementele, eu iau cutia. Nu vă fie teamă, ponei. Am încredere că veți reuși să-l învingeți pe Discordia cu astea. Oh, ei bine, dacă are cineva nevoie de mine, voi fi în bălțile de ciocolată cu acadea uriașă. Elementele au dispărut. Camera aceea e protejată de o vrajă puternică pe care numai eu o pot rupe. N-are nicio logică. Logică? Ce rost are să aibă logică? Discordia? Arată-te! Oh. Ți-a fost dor de mine, Celestia? Tu mi-ai lipsit. E îngrozitor să fii închis în piatră, dar tu nu ai de unde să știi, nu-i așa? Fiindcă eu nu transform ponei în piatră. Ajunge! Ce-ai făcut cu elementele armoniei? Oh, le-am împrumutat pentru puțin timp. Nu o să scapi așa de ușor, Discordia. Oh, am uitat cât de crudă poți fi, Celestia. E chiar plictisitor. Hei, niciun ponei nu o insultă pe prințesă! Oh, tu trebuie să fii Rainbow Dash, faimoasă pentru loialitate, elementul armoniei pe care îl reprezinți. Așa e, voi fi mereu loială prințesei. Mai vedem noi. Nu pot să cred că îmi pierd vremea vorbind cu o fereastră. Frumoasa Rarity, reprezinți elementul generozității, dacă nu mă înșel. Deci știi cine suntem, mare lucru. Oh, știu mai mult de atât, onestă Applejack. Pari să ne cunoști și puterile. Da, Twilight Sparkle, al tău e cel mai puternic și mai înșelător element, magia. A lui Fluttershy e bunătatea, iar a lui Pinkie Pie e un preferat al meu, râsul. Pinkie? Îți stă pe cap! Încetează, Discordia! Ce-ai făcut cu elementele armoniei? Oh, ești plictisitoare, Celestia, serios. Bine, îți spun, dar îți spun în felul meu. Pentru a găsi elementele, țineți seamă de această ghicitoare. Cotiturile sunt preferatele mele. Elementele sunt în locul de plecare.
Putem merge acasă? La ce credeți că s-a referit când vorbea despre cotituri și locul de plecare? Cotituri, cotituri. Cotituri! Asta e! Pun pariu că Discordia a ascuns elementele în labirintul palatului. Succes, micuții mei ponei! Soarta Ecvestriei depinde de voi. Mulțumim, prințesă! Nu o să te dezamăgim. Trebuie să intrăm? Nu? Discordia a uitat de frumusețile astea. Voi face un zbor scurt și voi recupera elementele. Aripile mele! Cornul tău! Cornul meu! Ar trebui să o vedeți fețele. Sunt neprețuite. Dă-ne aripile și coarnele înapoi. O să le primiți numai decât. Le-am luat ca să mă asigur că nu trișați. Vedeți voi, asta e prima regulă a jocului nostru. Fără zbor și fără magie. Prima regulă. A doua regulă e, trebuie să joace fiecare ponei sau jocul se încheie și eu câștig. Succes, micuțelor! Nu vă fie teamă, ne avem una pe cealaltă. Da, așa cum a spus Twilight. Nu există nimic ce nu putem învinge dacă rămânem împreună. În ordine, fetelor, să-i dăm drumul. Împreună! Liniștiți-vă, fetelor, să alerge fiecare în centru și ne regrupăm acolo. Să-i dăm drumul. Ne vedem în centru? Ne vedem acolo. Ce-a fost asta? Cine e acolo? Măi să fie! Unde sunt? Cine sunteți? Protectoarele pădurii adevărului. Ne poți pune O întrebare. La trecut, viitor sau prezent? dar ai grijă. Că adevărul nu e întotdeauna plăcut. Bine atunci. Nu am deloc încredere în locul ăsta, dar am un presentiment în legătură cu tipul ăsta Discordie. Care va fi deznodământul misiunii? Pentru răspunsul pe care îl cauți, Dă-i drumul, uită-te în apă. Sper să nu te mai văd niciodată. Și eu! Bine! Bine! E stabilit atunci. Nu! Prietenia noastră s-a sfârșit! Nu poate fi adevărat! Nu cred! Nu poate fi adevărat! Când răspunsul nu face decât să-ți frângă inima. Uneori, minciuna e mai ușor de suportat. Applejack, slavă Domnului! Mi s-a părut mie că aud voce aici. Cu cine vorbeai? Vorbeam cu... nimeni! Da, nu vorbeam cu nimeni. Poftim? Nimic! Vino! Am face bine să plecăm. Oare Applejack a... Oh, haide, Twilight! Applejack nu ar minți. E cea mai grozavă grădină cu baloane pe care am văzut-o vreodată. E prima grădină cu baloane pe care o văd, dar totuși... Oh! Hei! Ce se întâmplă? Ce s-a întâmplat, Pinkie Pie? Credeam că-ți place râsul. E diferit. Râd de mine.
Nu e mare diferență. Prietenii tăi râd de tine tot timpul. Ei râd cu mine, nu de mine. Oh, serios? Nu! Opriți-vă! Nu mai râdeți de mine! Oh, biata Pinkie Pie. Și eu credeam că râsul te face fericită. Fericită? Nu prea cred. Pinkie Pie, ce ne bucurăm să te vedem! Vă bucurați? De ce? Aveți chef să râdeți? Pinkie? Ce crezi că a supărat-o? Nu-i stă în fire? Nu am observat nimic ciudat la Pinkie. Ciudat! Ar fi bine să măresc pasul înainte ca stresul să ne afecteze pe toate. Mă așteptam la o întrevedere cu prințesa, nu la o plimbare. O, Doamne! Azi e ziua ta norocoasă, Rarity. Ai găsit singurul lucru din Ecvestria care poate rivaliza cu fața mea în frumusețe. Ce părere ai? Îți place? Da, îmi place foarte mult. Nu mă las copleșită de atâta măreție. Trebuie să ajung în centru pentru a le întâlni pe celelalte. Ei bine, Rarity, a durat o veșnicie, dar a meritat. Cine ar fi crezut că 3 pietricele se vor transforma în diamantul ăsta minunat? Și acum să te ducem acasă? Rarity, ce bine că ne-am... De ce cari bolovanul ăla? Cum adică bolovan? Această piatră mare și frumoasă e un diamant! Și e numai al meu? Nu vă mai holbați la el, eu l-am găsit și e al meu. E cât se poate de simplu. Pot face asta? Pot! Stai puțin! Fluturi? Așteptați-mă! Nu mă lăsați aici! Fluttershy, se pare că ai fost lăsată în urmă de așa zisele tale prietene, nu-i așa? Oh, nu! Sunt sigură că fac tot posibilul să mă găsească. Trebuie să fie foarte supărător să știi cât de slabă și neajutorată te cred. Deloc! Sunt slabă și neajutorată și apreciez înțelegerea lor. Dar sigur te macină pe dinăuntru, adică îți scot mereu în evidență defectele, nu-i așa? Nu chiar! De fapt, sunt foarte norocoasă să am prietene care vor să ajungă la adevărata mea valoare. Oh, Dumnezeule, ai fost bună prea mult, draga mea. E timpul să fii crudă. Arrivederci! Fluttershy, mă bucur să văd o față prietenoasă. Labirintul ăsta ne afectează pe toate. De ce nu-ți folosești cornul magic să fie totul bine? Așa e, nu poți. Nu ai cu ce. Ce se întâmplă cu prietenele mele? Și tu ce găsești atâta de râs? Lapte cu ciocolată. Mă ajută cineva? Mulțumesc, Twilight. Cu plăcere. Dar să nu-ți vină idei în legătură cu piatra. Știi unde stai? Al meu ești, elementule. Oh, acum înțeleg de ce îți plac norii ăștia. Sunt atât de pufoși. Dă-te jos și lasă-l în pace. Haide, arată-mi ce poți. Hei, am venit să-ți aduc un mesaj. Și eu am un mesaj pentru tine. Ascultă cu atenție, e important.
Trebuie să alegi, micuț ponei, un răspuns corect sau greșit de vrei. Varianta greșită de mi-o dai, într-o casă prăbușită ai să stai. Cloudsdale? Să se prăbușească? Dacă aleg greșit? Nu! În cutie se află aripile tale. Le poți lua și părăsești jocul sau poți să continui să te învârți în labirint. Tu decizi. Trebuie să o găsim pe Rainbow Dash. Ca echipă, suntem de neoprit. Rainbow Dash nu ne va dezamăgi. Ei, ia te uită! Rainbow Dash și-a luat zborul. Ne abandonează. Știu că e o minciună. Hă? Cum e posibil? Ia te uită! Un ponei a încălcat înțelegerea. Jocul s-a încheiat, micii mei ponei. Nu v-ați găsit elementele prețioase. Se pare că se va așterne haosul peste Ecvestria. Au dublat în limba română Iulia Tohotan, Alina Leonte, Ioana Perneș, Gabriela Codrea, Carina Chereji, Olivia Fodor, Ioana Dagău, Lucia Rogoz, Mirela Corbeanu, Carina Marin. Traducerea și adaptarea Bogdan Pichicariu. Regia Lucia Rogoz și Gabriela Codrea. Dublajul a fost realizat de Zon Studio Oradea.